Toamna la grădiniță, de Lucia Muntean. Frunza galben-ofilită se desprinde de pe ram. Ploaia rece și grăbită bate pic, pic, pic la geam. Păsările călătoare, stoluri, stoluri se adună și spre țările cu soare pleacă toate împreună. Picături nenumărate ca pe drum și în poieniță, umbreluțe colorate se grăbesc la grădiniță. Chiar de vremea e ploioasă, copilașii cei frumoși intră rând pe rând în clasă și se joacă bucuroși. Veni toamna cu ghetuțe, de Aurora Lucian. Furnicel și cu Artur, puiul unui trubadur și cu mustăcel în frac mezinului Don Gândac, se jucau ridicând tonul ca orice copii, șotronul. Furnicel, țup-țup ușor, alergând într-un picior, nu ieși din cadrul mic. Mustăcel, doar cât un plic, bombănea că straiul este incomod și tot greșește. Artur, murmurând un cânt de la plaudă și un vânt, sare cu chitara, hop, aoleo, parcă-i miop. Calcă linii ba și cade, la șotron chiar nu se cade. A scâncit că-i bărbățel, nalba-i strigă, Arturel, fii tare ca un voinic, nu boci pentru nimic. S-a saltat ca fulgul, wow, na, că bătut nu mă dau. Și în jocul lor zglobiu, dintr-un copac pirpiriu, vântul a desprins ușor frunze și le-a pus covor peste șotronul trasat și jocul a încetat. Cu ochii umezi, furnicel iscodiu un șoricel, care își scoase capul fiind dintre frunze de arin. De ce frunza e irosită și joaca ne-a fost oprită? De ce vește de mai moale, iar culoarea e ca de soare? De ce vântul mă înfioară? De ce îmi pierd o lăcrămioară? Șoricelul s-a încruntat, la ceafă s-a scârpinat, se fuise răsuci, strănuta, apoi tuși. Privi cerul, când pământul, simți respirând și vântul și rosti cu o mină gravă, delicat fără zăbavă. Veni, toamna, cu ghetuțe, hai, fuguța în căsuțe!